Pentru Cătălin și tot ce veste. De la Germania. De la Cătălin pentru Delia. Salut. Ia! Îmi dur și peste toate trec și mi-o viață în piele și văd zilele cum îmi trec. Îmi dur că n-am pentru cine sunt viața din mine. Cum să-i las singur pe lume, supăr în fiecare zi. Chinul, Doamne, chinul. Da, mă, și mi-e fadiez. La ce oră? O să vii mai sus. Ia-te-ce! Vrească fata ta. De la nașul în nașul, pentru fetele lui, pentru Dana și Alice, să-ți trească. Am cântat eu majoratul. Pentru fiul lui, cel mai dulce, cartofară, care știe să facă toate plăcerile la toată lumea. Ia-uzi! Ia-uzi cartofară! Supăr în fiecare zi chinul. Vreau și eu o returnelă. Din partea lui cartofarul meu, pentru mama la copiii lui, doamna Cădina care l-a înțeles toată viața și cu bune și cu rele. Și atunci și mulțumește că a fost aproape să moară în familia mea. Nu te rog în sus acum. Dăm și mie la minor și la bune și la rele. Vorba și pentru tine și pentru fratele tău și la cât de nebun a fost cartofarul nostru. Îi suportă în continuare de 20 de ani. De ce? Pentru că îl iubește cu adevărat. Ia-uzi! Strească fata ta de nu mă asculți. Îmi iubești nevasta mai mult ca oricine. Puțin mai rară. Ai mâncat. Vezi? Tura Luca Fana Codina și Lian, femeile VIP și pentru Raluca Dorocoasă. Ia! Și Fana Mondială și continuă viața ta, măi! Ia! O ce spune Cristi Doru. Și Alexandra care n-are stâmpăr și trebuie să o mardesc, să stea liniștită. Ia-uzi, ce spune? Ca să nu mai fure. În Franța e pedepsa grea acolo. Ia. Îmi iubesc nevasta mai mult ca oricine și ea mă iubește
și ține la mine. Am luat-o de la zero, ne-am luat din drag. Să rămână, să vă trăiască copii, să vă trăiască copii și tot ce iubiți voi. Pentru viața lui Petrică, pentru mama la copiii lui, doamna Dorina, pentru cumătra lui, nevasta lui Ilian, Codina lui, care a trecut peste multe în viață, i-a acceptat și a trecut. Și de 20 de ani a suportat. Gata, trebuie să te pătălești. Da? Ia uzi. Pentru toate nevestele credincioase care au îndurat să fie cu noi. Codina. Ia uzi. Ce-mi spune Codina mea? Bărbate, ascultă-mă, mă risc eu doar pentru tine. Să vii acasă la mine, să vii acasă la mine, Doamne, că plânge copiii de tine. Ia-o-ți, ce sună? Nu vreau averi sau vreau palate, vreau de tine să am parte. Chiar dacă tu mi-ai greșit, te-am iertat că ești tătic, te-am iertat că ești tătic. Ce-mi spune Codina mea? Iuliana nu mai bea, că te iei cu lumea rea. Iuliana nu mai bea, că îmi faci inima rea. Ia-ți, ia ce sună. Îmi iubesc nevasta. Da. A venit și fac Codina. Ia o strofa lor care li se potrivește. Îmi iubesc nevasta mai mult ca oricine, și ea mă iubește și ține la mine. Am luat-o de la zero, ne-am luat din drag. Dranașul, ce faci așa? De finii lui, de finii lui, care iubește și respectă toată viața, la fel și finii tăi. Ia-ți. Am făcut copioasă în lumea asta, să te iubească nevasta, și la greu să-ți dea putere, treci mai ușor peste rele ușor. Mulți am avut pe noi ură, dar toți suntem